Merge că n-am dat drumul la... Ba da, i-am dat. A, și filmează acum? Da. Vreau să pasez mingea. Am înțeles? Nu calc cu mine medelele, nu calc cu mine blondele. Da? Ia Să vedem mă dacă dau e bună eu. mingea. Să ține de ăsta. Gata? Haide, pas! Primo! În 3! Urcă! Urcă! Hop! Blondele treceți! Ia uite, Andrei, mai repede! Offside, offside. Offside blondele, că nu te uiți la linie, blondele. Haide! Acolo, David! Bine, singur! Nu, bine, bă. Bravo! Offside, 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 bravo! Așa e! Așa e! Haide! Federalul era în față! Ținu, pas! Pas! Medelene! Măi, tată, iar începem găuri de-astea! Calm! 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 Se vede! Caută să joci ce vezi! Ce vezi? Nu mai încerca să căuți! Cu spatele! Ești aici, mai repede! N-are să treci! Oh. Bun! Iau de la capăt! Blondul ești în offside acolo. Urmărește-ți adversarul. Calce, Zan! Bravo! Pas! Dă-i-o! Bravo, David! Băune! Am început să joc cu eu? Cezar, stai în poartă, nu la bară. Stai în poartă, nu la bară. Acolo, blondule! Vede! Bun, pas! Pas! Bun, pas! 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 Alex! Pas! Alex! Iar nu-mi place! Iar începem cu hai, blondule! Capul sus. Mamă, Cezar, dacă te puneam să dai la adversar pasul ăsta, la noi nu reușești. Urcă! Urcă, Fraces! Da! Da, băi!
Armin, de ce te retragi, băiat? De ce te retragi când adversarul primește minga? Explică și mie, și nu te duci el? Hai, nu te duci el, dar... Diagonală. Hai, drept. Hai, blondule! Acolo! Bravo! Jos! Bravo, hai! Bravo. Bine! Bravo, David! Bravo, Francis! Capul sus! E Cezar! În poartă, Cezar! Dă-i-o luare! Urcă, blondul! Urcă! Care sunt trei! Ce faci, Alex? Uitați! Alex! Alex, vină la mine! Urcă invers! Bravo! Urcă! Bun, ia vezi! Bravo, Medelene! Țină-și tu un pic la tine, Medelene! Ține un pic la tine, că nu pot să duc jocul mai departe de la tine! Urcă! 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 Bravo! Bun, nu-ți dai la mine! Calm! Bun! Bă, băieți, bă, Andreas, abia te-am băgat, tată! Bune, iar am început să car mingea cu mine? Tot acolo bagi Andreas. Andreas, acolo a venit. E Cezar. Invers! Nu termin. Sare invers! Hai, la loc! Acolo, Armin, bravo! Dă-o! Ne poartă, Armin! Bravo, nu-i nimic!
Bravo, bravo, bravo. Acolo, Andreea! Așa, bravo. David, David. Bravo! A fost offside, nu? Te ajută acolo un pic? Ușor. Da, bate. Ești acolo, Bogdan! Capul sus! Bravo, pas! Vino la noi! Pas! Pas! E Darius, să te vezi, ești în față! Bun! Păune, e David acolo, păune! Hai, am înțeles că nu e greșeală, dar faci, nu! Că nu poți să joc cu portarul ca să nu dea la adversar. Că nu poți să joc față înapoi. Hai, pas! Pas! N-aveți Cezar. O să poate Cezar, e al treilea, tată. Nu se poate. Pleacă Andrei, pleacă Andrei! Nu se poate. Haide! Accelerați! Federanul, vină la mine. Andrei! Vină la mine. Francis, treci în centru. Alex, treci dreapta. Bun. David Drăgan, vină la mine. Haideți la mine. Bravo. Acolo! Acolo! Târziu! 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 Auzi acolo. Bate! Stop! Bate, frate!
Mohamed, strângi în centru, tata, acum. Coboară Alex acolo. Alex! Coboară acolo, că e mingea la ei. Urci când e mingea la noi. Bun, bravo, Andreea. Dar spate tot acolo, Armin, Andreea, dacă vedeți că s-a aglomerat acolo, voi tot acolo țineți. Acolo, acolo, Mohamed! Atacă mingea, Darius! Nu aștepta, pas! Bravo! Urcă aici! Darius! Pleacă în linie! A venit Armin! A venit Armin! A venit Armin! Calco! A venit Armin! Accentul gol și afară dacă nu are. A ieșit. Avem out, Mohamed, aici. Mai mișcați Mohamed, pe linie cu păun în dreapta. Acolo. Bravo. Atrage. Acolo. Cezar, Cezar. Ia vezi. Acolo, acolo Armin. Hai Armin, tată, bagă, dă ca lumea, bagă piciorul sub ea. Acolo, chiar Andreea, Darius, acolo. Ne mutăm, Darius, pe văd. Darius. Păi invers, ia uite-te inversul, Alex, acolo invers. Am nevoie să și uiți. Invers. Că invers e toată partea dreaptă. Acolo. Real Mohamed. No. Acolo. Acolo. Darius, ce pasa? Hei, ce nu avem? Hai la mine, Darius. Acolo mai putem ridica mâna. Eu mă uit la ei, trebuie la poartă să stau, mă uit la ei. Nu se poate. Alex, Darius a ieșit afară, Cezar. Urcă. Hai. Hai! Eu mă uitam și la aia. Primo. Hai departe. Hai, Rareș! Lasă în dreapta, Mohamed! Lasă în dreapta! Mohamed! Da!
Bravo! Mamă, rare, tată, sare mingea de mine! Acolo, tu stai. Bravo! Urcă în el! Primul la minte pe unul, așa. Până jos! Pas! Trace, stai tată! Bravo! Pas! Pas! Perfect! Am, Andreea, tată, pune piedică mingea. Foarte bine îți faci, foarte bine. Da? Ușor, ușor, Gabi, Gabi. Bate jos. Ușor că rămâie gata Da, până dacă asta mai mai repede și eviți contact. Dacă o... Da, uite pe un invers. Aoleu, ce greu e, Andreea, mă, tată. Bun, mută invers. Urcă pe Alex. Păun! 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 Deci nu mai gândești că rămâi pe bază. Pas, pas. Ești Cezar. Uite că era liber. Eu nu să dau pe exterior, mai bine dădeam la să pot de viitoare plecată. De ce să mă complic să dai o pas pe exterior? Bună jos, offside. Andrei, ești între ei. Pleacă aici, dă-o. Aoleu, Andreea, spate, mamă. Armin, mai în față. Mai urcă că ești în offside acum. Hai de capul, Urmărește, așa, bravo, bravo, Armin. Urmărește ultimul fundaș al lor. Armin, intră tată un pic în centru. Intră un pic în centru, stai lipit. Să știi că dacă te ascund nu te vede nimeni aici, zici Armin. Calm, calm. Sus pe Andrei. Să te jezi mingea, uite cu tine. Ia-o cu tine! Atrage. Andreea, vină la mine. Ce vezi? Ce vezi? Hai, Armin, tată! Hai, Armin, tată! Haide! Ești în el! Alex, nu merge, nu? Alex! Nu merge? Hai, să te scăpă! Bun! Mai sus! Bun, hai Armin acolo, Alex, trează! Acolo, Francis, ia uite pe unul! Simplu! Simplu! Cal Cezar! Cezar! Tata e al patrulea pas, Cezar! Păune! Păune, nu să finau! Nu mai zic cap! Urcă! Urcă! Pleacă blondele! Pleacă! Am Armin, greoi, tată, greoi, plec, greoi! A ieșit! Da, Ce da. să mai joace?
Simplu. Pardon. Intrați. Unul în el în diagonală, Alex. Hai, blondule, acolo, sigur. Bună, Armiță. Bravo, Andrei. Foarte bine. Unde e arbitru acolo? Armin. Faci. Urmăriți în fața acolo, Medelene. Urcă dată mai. Ia lovește-o bine, Armin. Vedeți că o să iasă. Stați pe linie cu ei. Ia lovește Armin bine. Armin! Armin! Plecă, Andrei! Da! Bravo! Foarte bine. Bravo, băi. Acolo, acolo, Medelene! Acolo, Medelene, aleargă! Aleargă! Ne mutăm, blondule! Hai, blondule, David! Așa, acolo! Bravo! Bun! Capul sus! Capul sus! E tare pasul! Ne așezăm la loc! Uite, Armin. Armin, acolo. Preia-l, Alex. Preia-l, Alex! Bravo, Pău. Simplu. Bravo, ce preluare ai făcut, Medelene! Ce preluare ai făcut, Medelene, tată! Ce preluare ai făcut să plece pe contraatac! Acum Coboară trebuie între ei. protejate și Blondule! obținut auto, nu? Auto, nu. Bravo! Capul sus! Bravo! Hai repede! Oh. Medelene, tată! Medelene, tată! Trebuia să-ți dau usul meu! Să-l înalți, să-că mingea! Mai repede înălțai meu! Calm, calm! Fault! Alo! Ei, I-a dat la picioare fără... sunt aici eu, da? Pleacă, blondule! Ei, gândesc greu, gândesc greu. Eu zic pleacă, blondule, și gândesc foarte greu. Foarte greu gândesc. Armin, vină la mine. Uite acolo. Darius! Bun. Hai, dați-o. Urcă Francis în 3. Francis în 3. Capul sus. Ia uite-o, blondule. Bravo! Bravo, Mede, bravo, Bruno, bravo, tată. Bravo, Mede. Acolo, Real, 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 Andrei! Dă-ne
nevoie! Așa! Folosește-ți bun corpul, că ești mai mare ca el. Primul! Am, Alex, lasă! Acolo, blondule! Alex! N-am director la deloc! Alex! Vine mingea aici! Alex! Vine mingea aici, o lăsă bani drepte, bani exterior la stânga! Andreea, zi-mă tata la mine. Bravo, Cezar! Bine! Sigurești! Oprește un pic! Oprește un pic! A dat pe lângă parte. Medelene! E pasat! Dai corner! Corn. Medelene! E pasată, cum o bag în poartă! Sus cu ea! Hai, Medelene, dă capul ea! Tare! Ce? Vino în teren, blondule, ajută-l Alex aici! Ajută-l Alex! Hai acolo! Du-te-mă la Hai el. unul în el! Unul în el! Așa! Yes! Yes! Cezar! Mamă, Cezar! Cezar, uită-te tata și înainte să arunci. Simplu, blondule, bravo! Pas! Bravo! Urcă! Urcă, Dani, urcă-i! Acolo, Alex, bravo! Te chemă pe Darius! Dă-i-o! Hai, blondule! Medelene! Tata țin prea mult de ea când nu trebuie! Aici, Darius, acolo! Aici, Alex! Francis! Nu primești la mijloc, Francis! Andrei! Tu! Alex, vină la mine! Medelene, mai rău ai încurcat tata acolo! Ești în el! Urcă sus! Ia vezi, bun! Lasă să tragă! Tu protejează mingea și ia-o cu tine acum! Ia-o cu tine! Pas! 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 Calm! Bine! Bine! Calm! Darius, dacă eu zic calm! Acolo, Andreea! Acolo! Bravo, Andrei! Bravo! Don arbitru, ce minute? Hai, Andreea, stai picioare, acum. Bine. Doi, dă-i-o. Băi, și pleacă! Ai dat pas și ai rămas pe loc. Băi, uite-te la mine. Dau pas și cum vrei să... Mi-o dea, dacă rămân pe loc.
David! Urcă mai sus, Andreas, urcă mai sus. Acolo, Medelene! Hai, Rare, hai, că au obosit Medelene. Nu, Alex, vină la mine. Domnul, alerg! Ce fac? Îmi deschid degeaba în teren? Simplu! Ei, coboară pe linie cu Andreea. Îți mai spun de 7 ori, coboară pe linie cu Andreea, că e mingea la ei. Nu prezintă pericol aici. Acum intru în el, ia uite! Acum, ne mâncăm! Londule! Andreea, tată! E ușor, m-a făcut! Ieși în el! Ieși în el! Dă-i-o! Dă-i-o! Vede, măi tată! Bun, tragi și vină la mine. Darius, uite că într-un joc stâng aici. Pleacă, blondule! Ia uite-o, blondule! 2 cu 1! Bravo! Offside. Ei! Nu! Haide! Gata, haide! Nu-i nimic! Ajut! Dă-i-o! Dacă vede! Prea ușor acolo, pierd minga la mijloc! Prea ușor, pierd minga la mijloc! Alex simplu, la margine! La margine, Macet! Vino la mine, vedem! Hai! Acolo, blocule! Pleacă Andrei Iver! Tare Iver! Mamă, blondule! David, ia fi atent, când face un doiu adversarul, tu rămâi pe loc. Nu mai pleci. Pune jos! Pune jos! Eu zic pune jos, tu dai în ea! Pleacă! Pleacă Andrei! Hai Andrei acolo! Hai, Rare, stată! Bate! Blondule, vino la mine! Du-te dreapta, mijlocaș dreapta!
Blocaj dreapta jos, Mohamed. Bun! Rămâi aici. Calm! Calm! Capul sus! Bine! Urcă aici! Alex! Alex! Super! Pleacă, Andreea! Urcă cu ea! Reportă! Reportă! Bravo! Capul sus! Capul sus! Bravo! Haide! Calm! Calm! Bine! Urcă! Hai departe! Hai! Băi, Cezar! Păune! Nu mai departe! Duce-mi de acolo! Urcă Alex în el! Alex, după! Bravo, Cezar! Darius, ce fac? Iar mergi pe teren? Hei, iar mergi pe teren? Andrei, vină la mine. Mohamed, lasă, ia vezi acolo în spate. E mingea la ei. Yes. Hai acolo, frate. Nu acolo, Mohamed! Bravo, Paul! Păcineți acolo, Mohamed! Ce faci tu acolo, păcineți? Bravo, Cezar, plecare, plecare! Cezar, ia uite-te, tată, în partea asta, Cezar! Cezar, uită-te aici, că era toată partea asta liberă. Bun, mai sus! Pleacă, Alex! Pleacă, Alex! Așa e! Așa e, oprește mingea, e offside. Alex, erai 7 metri în offside, tată. 7 metri erai în offside. Bine! Bravo! Ce? Alex, mai poți? A ieșit. Acolo, frate! Da! Sigur! Sigur! Bravo!
faceți? Bravo, hai pa! Putem juca central. Ce minute? 22. Păun, ai om în spate! Păun, ai om în spate! Rămâi acolo, Francis! Francis vine la mine! Ia vezi, Andreas! Ia vezi, Andreas! Bravo! Acolo, Alex! Pas bun! Mai departe! Pas! Bravo! Off! Iarăși vino cu apă! Stai, bagă-te așa. Don arbitru! Oprește un pic! Don arbitru! Hai, Andreea, Nu calcă, mă. E tot calcă cu picioare. Blândule, stânga, stânga! Te-a călcat ea? Blândule, stânga, stânga! Bă, Blândule, stânga, stânga, ta pe ea, ta. Blândule! Uite-l mic, Igor! Ce? Ce? Bine! Bine, mai departe, uite, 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 atacă mingea, foc! Uite, Păune, Păune, uite, bravo! Ieși în el! Ieși în el! Bravo, sacare! Bine! Alex, faci un picior, hai să dăm eu acolo, dai în aut.